Românii au ceea ce poate fi descris ca o fascinație sau poate chiar obsesie pentru imobiliare, pentru deținerea de apartamente și case. Dacă ne uităm pe medii europene sau globale, avem de departe cel mai mare grad de proprietate al apartamentelor în care locuim, la aproape dublu față de Germania și semnificativ peste media europeană sau global. Cu siguranță că există factori socioculturali, pentru că în tot estul Europei, fost bloc comunist, se întâmplă chestia asta, cu rate mai mari de deținere a proprietăților, dar România este un campion mondial. Mai mult de atât, avem cu siguranță și o obsesie națională pe tema îmbogățirii din imobiliare. Toată lumea are în cap pe cineva care într-un fel s-a îmbogățit din imobiliare. Există numeroși antreprenori care, după ce și-au făcut exituri din orice alt fel de business, deci sunt antreprenori de succes în diverse alte business-uri, s-au întors să facă investiții în imobiliare. Foarte multă lume are în cap ideea: cumperi un apartament cu credit de la bancă și îl pui la închiriat și se plătește singur ca sursă de a te îmbogăți. Iar zilele trecute, în timp ce vorbeam despre cele 4 feluri legale de a te îmbogăți, moștenirea, divorțul, pornirea unei afaceri și investitul pe bursă, îmi suna în spatele minții că cineva se va găsi să comenteze sigur și imobiliarele. Și ce să vezi, as expected, un amic a făcut acest comentariu și aș vrea să tratăm astăzi acest subiect la nivelul de steelman. Să luăm cea mai bună versiune a argumentului pe care cineva îl poate avea. În mod natural, ca finanțist și investitor de tip contrarian, eu sunt un antifan al investițiilor imobiliare. Ba, poate am putea spune că le disprețuiesc. Și de aceea m-am ferit în mod activ în toată viața, atât de deținere de proprietăți imobiliare, cât și de investiții. În 2017, dacă nu mă înșel, a fost publicată o lucrare științifică faimoasă în jurnalele economice pe tema The Return Rate of Everything. Și în ea, niște cercetători au arătat că, pe termen lung și în general, proprietățile imobiliare, investiția în imobiliare, aduce randamente reale, adică după inflație, similare, comparabile cu deținerea de acțiuni, investiția în equity. Fiindcă acest titlu, această concluzie contrazicea o credință de-a mea foarte valoroasă pentru mine, deeply held belief, am acordat mare atenție acestei lucrări, să nu cumva să o discardez din datorită confirmation bias-ului. Și citind cu atenție, am ajuns la concluzia că, într-adevăr, 7% pe care l-au găsit oamenii aceia, făcând niște calcule și analize pe foarte mare finețe și pe o perioadă foarte îndelungată, 7% randament real al imobiliarelor, care este relativ similar cu cel al acțiunilor listate ca investiție în equity, este ceva credibil la care te poți gândi sau aștepta. În lucrare, desigur, autorii vorbesc despre faptul că investiția în imobiliare, aceste randamente reale similare în cazul acțiunilor listate și al imobiliarelor, vin cu avantajul, spun ei, unei volatilități mai mici, sunt mai puțin riscante investițiile în imobiliare, deoarece au o volatilitate mai mică, o variație mai mică a prețurilor în timpul duratei investiției. Volatilitatea este o măsură foarte proastă pentru a măsura riscul unei investiții și mai degrabă este o măsură bună pentru a decide care este riscul ca investitorul să se streseze. Dar, în mod natural, volatilitatea prețurilor
nu este o măsură bună a riscului. Riscul adevărat este cel de a pierde bani. Ori dacă ne uităm pe termen de 20, 30, 50 de ani la investiția în acțiuni, în mod statistic, ea produce cei mai mulți bani pentru investitori, semnificativ mai mult decât investiția în titluri de stat, în obligațiuni de tip investment grade sau junk bonds sau în depozitele bancare. Cu alte cuvinte, riscul de a fi mai sărac este aproape este o certitudine în cazul în care nu investești în equity. Care va să zică faptul că prețul imobiliarelor nu fluctuează, nu are volatilitatea zilnică pe care o au acțiunile listate, nu este un avantaj decât pentru cei slabi de înger. De aceea există faimoasa parabola lui Mr. Market, iar Warren Buffett adesea citează acest concept în care dacă vecinul tău vine în fiecare zi și îți spune astăzi sunt dispus să-ți cumpăr apartamentul, astăzi sunt dispus să-ți cumpăr ferma, casa în care locuiești, cu 100, cu 120, cu 80, cu 150, cu 19, cu 73, cu 240, nu înseamnă niciun fel că s-a schimbat valoarea casei tale și nu există nicio obligație să tranzacționezi cu el nici la 19, nici la 250, nici la 100, nici la 110. Dacă și vorba este că Mr. Market is a manic depressive who needs to be taken advantage of, not to inform your decisions. Asta se referă la acțiunile listate. Ei bine, în cazul proprietăților imobiliare, faptul că nu avem această volatilitate îi poate ajuta pe unii investitori să doarmă liniștiți că nu au emotional damage. Pe de altă parte, cred că este important, revenind la conceptul de investiție în imobiliare, să clarificăm exact la ce mă refer, despre ce vreau să vorbim. Și există două feluri în care ne raportăm două contexte în care ne raportăm la investiții imobiliare pe care vreau să le tratez. Unul este acela simplu în care să deții sau să închiriezi casa în care locuiești. Owning versus renting. Există aici păreri destul de diferite, chiar și în rândul marilor investitori financiari. Peter Lynch, spre exemplu, spune că ar fi extraordinar, esențial, un pas ieșit în comun pentru stabilitatea și sănătatea ta financiară să-ți deții casa înainte să te apuci să investești. În timp ce Ben Felix cred că s-a plictisit să facă video peste video pe tema de ce este mai bine, mai avantajos financiar, o decizie mai înțeleaptă să închiriezi decât să cumperi spațiu în care locuiești. La nivel personal, eu dețin un apartament împreună cu fratele meu pe care l-am cumpărat în anul 2000. Un vecinul de scară vroia să finanțeze nunta fetei sale și am considerat că ne permitem și că e o treabă bună să plătim $8.000 pe acel apartament. Și probabil, dacă ne uităm așa la anunțurile de imobiliare, astăzi el valorează undeva la, să zicem, €80.000. Deci, vorbim de un randament de poate 10 ori. Ai zice că te-ai îmbogățit. Pe de altă parte, un prieten al meu din anii 2000-2005 mi-a atras atenția că acest tip de investiție, home equity, cum spun americanii, este nerelevant. Cu $8.000 am cumpărat atunci un apartament și astăzi, presupunând că l-am vinde la prețul din anunțuri, am avea €80.000 în cont. Dar €80.000 înseamnă tot un apartament. Deci, ai avut un apartament, ai tot un apartament. Cu acești €80.000 ai putea să cumperi un alt apartament similar în același loc sau dacă ai vrea să ai un cash obținut în treaba asta, să te bucuri de roadele investiției, ar trebui fie să pleci într-o țară mai săracă, fie într-un oraș mai sărac, unde cu aceiași bani de pe un apartament de 2 camere din București, fie să-ți dea un apartament de 2 camere plus cash, fie un apartament mai mare.
Altfel, faptul că ai avut 8.000 care s-au transformat în 80.000 nu este un semn de îmbogățire, ci este doar un storer of... Dacă ne uităm la rata anualizată a acestei investiții, ea este puțin sub 10%. Rotund de 9 și ceva la sută când facem treaba asta. În acest sens de owning versus renting, dau și exemplul meu curent. Locul în care plătesc astăzi chirie îi aduce proprietarului un randament de aproximativ 5%, bazat pe suma pe care o plătesc eu, minus taxe și împărțit la prețul pe care l-a plătit pe apartamentul respectiv. Dacă eu aș scoate de pe bursă, din contul de tranzacționare, această sumă ca să cumpăr apartamentul în care locuiesc, aș pierde randamentul anual pe care îl obțin eu pe bursă. Să ignorăm că anul trecut am avut 30%, dar pe termen lung ne putem aștepta la un randament semnificativ mai mare decât acest 5% brut, bazat pe experiența mea de 20 de ani ca investitor și pe sute, mii de studii care arată care este randamentul așteptat al acțiunilor pe termen lung. Cu alte cuvinte, aceeași sumă în cadrul aș plăti eu ca să nu mai plătesc chirie, mi-ar salva 5%, în timp ce m-ar costa semnificativ mai mult decât 5% în câștiguri pierdute, forfeited earnings. Da? Costul de oportunitate al acestei investiții este catastrofal pentru mine. Mai departe, putem vorbi despre investiții imobiliare cu scopul de a genera cash flow. Fie că cumperi un apartament și îl pui la închiriere, cumperi un apartament, îl refaci și îl vinzi mai departe, o combinație între astea două, mai multe apartamente, terenuri. Prima dată am vrut să discardez comentariul amicului meu, spunând că treaba asta este antreprenorat. Este, fără dubiu, dacă vrei să ai o șansă de a face bani de adevăratele din treaba asta, este un business în sine. El mănâncă resurse, timp, atenție, capital și trebuie gândit ca un business, ca o afacere. Poate că ajută să fie incorporat ca SRL, poate că nu ajută, la unele momente oricum ajungi să plătești taxe dacă ai prea multe apartamente, cum spunea NAF-ul, apartamente la închiriat. Nerelevant de forma de incorporare, vorbim despre o activitate economică ce urmărește generarea de profit. Asta este o întreprindere, o afacere, un business. Deci am putea discarda că este o formă de a face business. Și asta poate fi să dezvolți, să construiești de la zero apartamente sau blocuri sau case pe care să le vinzi sau să fii doar investitorul care finanțează astfel de proiecte, că le cumpără de la dezvoltator anterior momentului când acestea sunt gata și astfel primește un anumit discount pe care să-l valorifice. În orice caz, ca în orice alt business, este vorba de, ai nevoie de o înțelegere foarte bună a subiectului, a pieței, due diligence, experți care să te ajute să formulezi contractele în mod sănătos, să evaluezi cu grijă partenerii și chiar și așa poți ajunge uneori să ai rezultate negative, catastrofale, neașteptate. Toată lumea visează la venituri pasive. Hai să analizăm cum arată în cel mai fericit caz, așa cum se numește, nu Strawman, nu luăm argumentul pe care l-am primit și atacăm cea mai slabă variantă a lui, ci Stillman. Luăm cea mai bună variantă a contraargumentului față de poziția pe care o susțin și o implementez pe pielea proprie. Dacă ne uităm la niște statistici, niște medii pe ultimii 15 ani în piața imobiliară în câteva din orașele reprezentative din România și am ales perioada 2010-2025 astfel încât să nu fie incluse turbulențele din 2006-2009 în care atât piața imobiliară cât și
bursele au trecut prin niște momente tulburi și fluctuații semnificative. Tipul ăla de fluctuație, în funcție de unde începi să măsori, poate să distorsioneze semnificativ rezultatele. De asemenea, e foarte posibil ca destul de mulți dintre cei care mă urmăresc să nu fi avut neapărat investiții în 2000-2007 și să treacă în perioada respectivă, nici cu ele ca investiție imobiliară, nici cu ele ca investiție financiară în active listate. Dacă ne uităm la o funcționare relativ normală, cu crizele, oportunitățile, dezvoltarea, creșterea economică, disponibilitatea sau restrângerea creditului, în perioada 2010-2025 avem o piață relativ funcțională, rațională în contextele în care ea există și o înțelegem astăzi. În această perioadă, aprecierea medie anuală a apartamentelor a proprietăților imobiliare a fost de ordinul a puțin sub 5% anualizat. În același timp, în aceste orașe relevante, chiria la care ne putem aștepta, chiria medie pe care o poate încasa un investitor care cumpără un apartament și apoi îl pune la închiriat, este de ordinul a 6%. Vorbim de cifre medii. Întotdeauna se va găsi cineva care va fi făcut un deal foarte bun, dar tu mâine când pornești de la zero și îți faci business planul, nu ar trebui să-l faci, voi obține cel mai bun preț posibil de achiziție și voi îl pune la închiriat cu cea mai mare chirie din piață. De ce? Pentru că așa visez eu. Ci mediile ne dau o poveste mult mai bună pentru că se bazează pe foarte multe tranzacții. Care va să zică puțin sub 5% apreciere anuală și puțin sub 6% chirii brute. Aici sunt două elemente importante. Faptul că fluctuează taxarea de la an la an și că această chirie brută sigur nu este egală cu randamentul net, e un lucru important. Faptul că chiriașul, în mod natural, nu trebuie să plătească upgrade-urile, CAPEX-ul, întreținerea activului. Acesta este sarcina proprietarului ca să-l poată pune în continuu la chiriașul plătește, se cheamă reparații pentru aducerea într-o stare de funcționare. Dar upgrade-urile morale, uzura morală a apartamentului pentru a-l pune în continuare la închiriat, e în mod natural responsabilitatea proprietarului. Ignorăm total acest cost. În străinătate, când ne uităm pe la statistici, pare că este de genul 1,52% pe an. Îl ignorăm. Dar costul cel mai mare pe care îl ignorăm este costul dat de gradul de ocupare. Închiriere, imobiliarele, ca și hotelurile, ca și aviația, sunt un business de grad de ocupare. Toate randamentele astea pe care le-am arătat, 6% randamentul orientativ al chiriei brute, 6% brut randamentul orientativ al chiriei, se bazează pe un grad de închiriere de 100%. Nici o lună de pauză. Nu stăm să căutăm 2 luni chiriași, 4 luni să renovăm și încă 2 luni să căutăm un chiriaș. Treaba asta strică total și pentru totdeauna randamentul investiției. Rămânând la acest 5 și cu 6, care sunt overstated, sunt puțin umflate ca randamente pe care le putem aștepta, deci un 11% anual, pare o chestie foarte, foarte bună. Arată că chiar și în 2010 încă nu eram o piață dezvoltată, fiindcă în lucrarea despre care vorbeam la începutul clipului, randamentul brut era de 9 și ceva și 7 randament net după inflație. În perioada 2010-2025, inflația în România a fost mai mare de atâta, dar fiindcă de obicei în România contractele de închiriere, dar și prețurile de tranzacționare ale proprietăților imobiliare sunt cel mai adesea exprimate în euro, nu contează inflația
leului, ci inflația euro în această perioadă. În această perioadă avem o inflație de puțin peste 2 puncte procentuale, ceea ce ne reduce randamentul undeva între 8 și 9%, de la 11 care era puțin umflat, minus 2,2, undeva la 1,5% anual, randament real al investiției imobiliare. Este un randament foarte bun, să fim serioși. Pe de altă parte, trebuie să ținem cont de concentrarea riscului. Orice ai face, sumele pe care le aloci către un singur apartament o dată sunt o sumă mare, un procentaj mare din averea ta. La momentul acela înseamnă că ai o investiție foarte concentrată într-un activ care are în special riscul de pieire, cu tremur, explozie, inundații, Doamne ferește. Dar ai niște investiții foarte concentrate, spre deosebire de investiția în acțiuni listate, unde poți obține o atomicitate infinită, o alocare infinită în număr de companii care are ca să împarți riscul de pieire al investiției. Mai mult de atâta, costurile de tranzacționare, costurile de a cumpăra, întabula, asigura, de a vinde, cât și durata procesului sunt semnificativ mai complicate decât te aștepți, mai dureroase și strică suplimentar calculele pe care le-am spus. Un cunoscut care mai face și intermedieri imobiliare spunea la un moment dat că, în experiența lui, cel mai adesea între cumpărătorul hotărât pentru o proprietate imobiliară și vânzătorul hotărât, când amândoi vor să facă o tranzacție, sunt de bună credință și negociază constructiv, pornirea este un ecart de 30% între cât vrea să plătească cumpărătorul și cât ar fi dispus să accepte vânzătorul. Cu alte cuvinte, nu e ușor să intri și să ieși în investițiile imobiliare. Spre deosebire de investițiile în acțiuni listate, în care un click, 2 clicuri, aproximativ 1 minut în total. În perioada 2010-2025, bursa românească, pentru a o compara cu imobiliarele românești, ne-a adus un randament pe care îl estimăm undeva la 16-17% anualizat, apreciere plus dividende. Cu o rată a inflației de aproape 4%, de la 17 minus 4, suntem la 13, undeva între 13 și 14 puncte procentuale, randament anualizat în timpul ăsta, față de 8,5, să zicem 13,5 față de 8,5 în cazul imobiliarelor. Aceste 5 puncte procentuale de diferență anuală aduc un randament exagerat, o diferență necredibilă când aplici compounding, când tu ții banii investiți pe termen lung și lași banii să se compună. Acea faimos compounding effect a 8-a minune a lumii. Vă las plăcerea să calculați singur randamentul unei investiții de 100.000 pe timp de 15 ani cu 8,5% și cu 13,5% și să-mi scrieți în comentarii dacă e cât vă așteptați sau nu. Sunt Cristian Logofătu, finanțist cu 20 de ani de experiență, antreprenor cu 18 ani de experiență, timp în care am fondat una dintre cele mai mari companii de IT din România, pe care am crescut-o 17 ani neîntrerupt, depășind 400 de milioane de lei cifră de afaceri anul trecut, și Ironman. Am terminat multiple triatloane, atât pe distanța de full Ironman, half Ironman, olimpic, maratoane, semi-maratoane și concurs de ultra-running. Dacă v-a plăcut acest clip, m-ar ajuta foarte mult să îl share-uiți cu prieteni sau cunoscuți care ar
putea să beneficieze de pe urma informațiilor pe care le-am spus. Totodată, dacă ne uităm la aceia dintre voi care privesc clipurile mele, 2 la 1 sunt neabonați. De aceea vă adresez rugămintea să folosiți următoarele secunde pentru a apăsa butonul acela de subscribe și notificările.